Un cer fierbinte, fără de culoare, îmbrățișa pustiul ars de soare. Cu chip aprins, cu haine strămțuite, prin spinii frânți de vânt și de copite, prin nori de praf și prin miros de cloacă, goneau porcarii slujba să-și o facă. Dar dintre toți, mai copleșit de chin, era un tânăr, un sărman străin, plecat de la părinți cu averea în brâu. El o pierduse în cârcium și în desfrâu, o risipise pungă după pungă, crezând că mii de ani o să-i ajungă. Și acum în stremțe, muribund aproape, el nu avea pe nimeni să-l scape. Doar marea cu împărăția-i sumbră, de taină, de tăcere și de umbră. În zară pe sub crengi de eucalipt venea o caravană din Egipt. Un negustor bătrân rămas de rânduri mergea lângă cămila lui pe gânduri. Porcarul îl privea și dintr-o dată porni spre el prin arșița turbată. Ai milă, domnul meu, un strop de apă, sunt istovit și nimeni nu mă scapă. Poate și dumneata ai un fecior. Și se opri bătrânul negustor, iar tânărul cu ruptele veșminte se prăbuși în pulberea fierbinte. Bătrânul scoase dintr-un snop de stuf într-o carafă apă din burduf. Apoi veni, se aplecă în țărână, să întoarcă pe flăcău în sus cu o mână. Îl răsuci, dar el părea ca mort. Privi bătrânul straniul său port, un strai de zdremțe care altădată fuseseră o mantie bogată. Pe umeri, după semne ce nu mint, purtase lanț de aur sau argint. Iar fața lui, dar cum? E cu putință, cu un freamăt în întreaga lui ființă, bătrânul se uită crezând că-i vis. Iar ochii celui tânăr s-au deschis, de necrezut, pe Dumnezeul viu. Văd bine ori visez, dar eu te știu, nu mă înșală ochiul meu bătrân. Tu ești un fiu al marelui stăpân, din plaiul cel înalt, stăpân puternic și înțelept cum eu, sărman nemernic, n-am cunoscut pe lume niciodată. Și când sub soare ai cui spune tată, și când e fără seamă în tatăl tău, de ce să fii cu viața ta călău? De știi cum te dorește, cum îl doare. De ce să mori când poți să-ți ceri iertare? Să pribegești cu turmele de porci când poți în fericire să te întorci? Dar hai, dă-mi brațul, tatăl tău te așteaptă. Ascultă-mi, dar povața înțeleaptă. Ridică-te și hai cu mine. Nu! Sări flăcăul brusc și dispăru printre tufișuri dincolo de turmă. Întoarce-te, m-ai auzit din urmă, întoarce-te cât nu e prea târziu. Și glasul tot mai răsuna în pustiu, când undeva, ca o ciudată veste, se auzi noianul printre creste, acea împărăție veșnic sumbră, de taină, de uitare și de umbră. Porcarul, alungit printre șopârle, privea cum valul spumegat se azvârle, lovind mereu un lespes deșăratic, neostenit, clocotitor, sălbatic, ca în ziduri de cetăți o catapultă. Acum, cu ploapele închise, el ascultă. În freamătul ciudat ca un descântec se deslușește un hohot și un cântec ce-l cântă în joc de spume vârcolacii. Nici roșcove nu ai, cum au godacii. Aruncă-te! Aici avem de toate și râd și cântă apele spumate. Dar parcă iar aude pe bătrân: tu ești un fiu al marelui stăpân. E poate vântul, dar din nou deodată, și când sub soare ai cui spune tată. Zadarnic am căzut prea mult, prea rău, și când e fără seamă tatăl tău, zadarnic se târâ către vâltoare. De ce să mori când poți găsi iertare?
zadarnic, sunt pierdut, aici rămân. Tu ești un fiu al marelui stăpân. Privi în jos și mintea lui nătângă se înfioră și începu să plângă. Tu ești un fiu, zadarnice cuvinte, mai pot eu spune azi cuiva părinte? Puternic, înălțat și înțelept, pe celălalt frate îl ține acum la piept. În jurul său ispravnici și argați slujesc cu drag și adorm îndestulați. Se ridică pe stânci de neașteptate, aruncă-te, aici avem de toate. Privi spre cer și auzi deodată un hohot depărtat de plâns. Și iată, simți în piept o undă neînțeleasă și izbucni: mă întorc la el acasă, mă duc să-i spun deoparte într-un ungher că am greșit față de el, față de cer, că am fost nebun, nesocotit, neghiob și am să-l rog să mă primească rob. Pe drumul dintre lanuri și livezi, printre câmpii cu turme și girezi, sub zări de cristaline transparențe, venea plângând un tinerel în stremțe. Venea privind în jurul său mirat că toate le-a știut și le-a uitat. Cărări și blaiuri, margini de zăvoi, îi se păreau acum atât de noi. Măslin și rodii gata să înflorească și sus acolo, casa părintească, și inima începe acum să-i bată. Dar uite, drept în fața lui deodată aleargă tata, către el aleargă. Ah, pieptul parcă-i gata să se spargă. Copilul meu. Și s-au cuprins acum, s-au sărutat și-au plâns acolo în drum. Sunt vinovat față de cer, față de tine. Aduceți iute haina cu rupine. Să-ți fiu copil acum nu se mai poate. Puneți un inel cu nestemate, chiar să fiu sluga ta, e un har prea mare. Tăiați vițelul cel de sărbătoare, primește-mă ca rob de acum înainte, aduceți cea mai bună încălțăminte. Cum, tată, pot să cred că m-ai iertat? Ai fost pierdut și iarăși te-am aflat. Prietene, aleargă în zări, aleargă, sunt multe bucurii în lumea largă, dar când le guști pe toate rând pe rând, rămâi mai însetat și mai flămând. Ferice de acel ce în ceasul greu își amintește că există Dumnezeu, și mai ferice de acela ce deodată a înțeles că Dumnezeu îi este lui